Vrem în Uniunea Europeană, mediul trebuie să fie prioritatea numărul 1. În Uniunea Europeană, protecția mediului este printre primele 3 priorități ale Uniunii Europene. Exact la fel și în Republica Moldova. Vrem să dezvoltare economică, de fapt dezvoltare durabilă trebuie să fie abordare, protecția mediului trebuie să fie în capul listei. Și aici probleme sunt cu duiumul, fiindcă noi am fost irresponsabili și am neglijat acest subiect, aceste subiecte, puterea de probleme din domeniul mediului timp de 25 de ani și este cazul dacă guvernarea într-adevăr vrea să arate că vrea în Uniunea Europeană, vrea să arate că vrea să facă bine pentru cetățeni, să înceapă să rezolve toate problemele din domeniul mediului. Și legile trebuie nu doar scrise și lăsate pe poliță să se prăfuiască, ele trebuie să fie implementate.